Salutare fraților și bine ați venit la Black Tiger, bun venit la un nou episod de Farming Simulator 22 Survival. După cum bine știți, data trecută ne-am construit un nou coteț pentru găini, deoarece în acesta sunt foarte multe găini, deja e plin și ele nu se mai pot înmulți. Așa că vreau mai multe găini și o parte din astea vreau să le mutăm în cotețul celălalt, ca să putem să mai mulțim aici găinile și o să se mai mulțească și partea cealaltă din aceste găinuțe, ca să nu mai cumpărăm altele, că n-are rost dacă putem să le mulțim. Ok, hai să dăm drumul la treabă. Nu cred că am o remorcă de transportat animalele, așa că da, nu avem. Hai să vedem ce remorcă avem noi pe aici. Poate avem remorca aia, dar nu cred că am pus-o. Aveam o remorcă așa verde frumoșică. Da, nu mai contează. Mergem aici la animale. Sau transportul animalelor, parcă era, dacă mai țin bine minte. Da. Și hai să vedem. Suportă, ce suportă? Asta suportă... Trebuie să suporte și căini, nu? I hope. Sper. Ok, cât mă costă să închirez asta? Eu sper să suporte și găini. N-am transportat niciodată. Ok, hai că doar 1000 închiriat. O închiriem că nu ne trebuie mai mult. N-am transportat niciodată găini. Aici mai am eu de muncă, dar hai că o să luăm Valtra și mergem cu Valtra. Bun, hai să mergem, să vedem. Sunt curios dacă putem transporta găinile, dacă nu, atunci planul meu nu să miese, dar eu sper să putem pune și ceva găini. Logic, așa ar trebui să putem pune și găini. E, o să vedem ce și cum. Imediat testăm, să vedem momentul adevărului. Fraților, dacă nu ați vizualizat episodul de roleplay, vă sfătuiesc să-l vizualizați. Pentru că e un episod interesant, dacă sunteți curioși să vedeți ce se mai întâmplă cu caracterul din poveste și cum evoluează toată povestea. Aici, pe marginea asta, la șosea, o vreau să fac să mai plantez niște copaci, cum am plantat acolo unde-i lacul. O să ne ocupăm de treaba asta într-o zi. Acolo unde-i lacul, mi se pare că am mai crescut copacii. Cred că au mai crescut. E bine, oricum, ăia nu o să-i tăiem. Ăia lăsăm așa ca și design acolo. Dar trebuie într-o zi să ne apucăm să ne facem și o pădure. De la zero o plantăm noi undeva, o să vedem noi pe unde o plantăm. După care, când vine vremea de tăiat, o tăiem și replantăm din nou. Trebuie să ne mai ocupăm un pic și de niște forestry, de ce nu? Ar fi ok. Acum dacă mut și eu, apropo, am pus un alt steag cu România, uite-l, ăsta e mai înalt, mai mare, cum așa arată. Auleu, chiar să mă iei din plin mașinuța aia. Bun, păi ce să mai, hai să mergem să testăm, să vedem dacă cumva reușim să punem găinile în remorca asta, că n-am testat niciodată. Bun, hai să vedem. Auleu, stai că mă duc pe lângă drum. Parcăm aici așa remorca cum trebuie și funcționează. Bă, avem 660 de găini. Eu aș pune jumătate din ele, nu știu, să pun undeva la 330 de găini, să le transportăm dincolo. Hai să vedem câte putem lua. Numai una, mută în remorcă. Tipul de animal nu este acceptat în această remorcă.
Ah, come on, man. Are you fucking kidding me? E serios, mă? Da, nu mi-arată, dar eu crezut că totuși o să funcționeze, cumva. Na, bine. Bun, am găsit eu oarecum o rezolvare. Este un mod numit Kitchen Transport Trailer. O să putem lua asta sau asta. Hai că luăm pe ăsta mai mic. O vedeam noi câte o intra pe aici. Nu știu câte o să intre, dar o vedea. Au ok, 816 și ăsta al cât costă închirierea? 4.000. Nu, nu mai dau atâta bani că și așa am închiriat o prostie de utilaj care... Da, hai să dăm ăsta înapoi că nu a fost de folos. Și să mergem cu... glasul din nou la magazin și să luăm trailerul ăla care să sperăm că o să funcționeze. Practic este un trailer din joc, doar că e modificat. Dar eu nu știu ce caut pe aici, pentru că n-am treabă aici, anyway. E modificat și funcționează transportatul găinilor cu el. O să testăm acum de îndată și vedem ce și cum. Ok, asta e trailerul, se pare că îl și putem desfășura. Apăsăm pe R și câte din astea o să putem. Oh, 30. Ok. Mai putem încă 30? Nu mai se poate, deci 30 de găini putem transporta cu ăsta. Mă, nu-i rău. Totuși sunt câteva găini. Ia uite aici așa stau meseriașele. Hai să mergem să le transportăm. E bine măcar că putem să transportăm și cu modul ăsta. Super! O să avem de făcut câteva transporturi, dar ce să și facem până la urmă? Ideea e că iar mi s-au mulțit aici foarte multe, foarte mulți paleți și am mulți paleți din nou de produse și trebuie să fac sirăresc. Ca să păstrez și eu joc optimizant de alta. Plus că dacă îi vând mai fac niște bănuți. Trebuie să văd cu culturile cum stă treaba, că ceva nu știu, pe terenul ăla nou ce l-am creat ultima dată, ultimul teren care l-am creat, ceva nu e în regulă, nu știu, ceva nu merge bine. Pentru că eu plantez pe terenul respectiv, pun tot ce trebuie, după care mă trezesc că pur și simplu zici că rămâne blocat recolta la creștere, tot în același stadiu. Asta nu pot să-mi dau seama de ce. Chiar nu dau seama ce se întâmplă. Să sperăm că nu e așa, dar așa mi se pare. Da, în fine, hai că vom vedea. Bun, avem aici intrarea asta miștocăroasă. Așa, vedem pe toate 30, muntă la muntă. Și avem aici și găinuțele. Ia uite-le aici. Mă, le trebuie un cocoș, sincer să fiu, așa că un cocoș le putem cumpăra. Mă, cel puțin un cocoș. Stai că avem asta aici și nu funcționează, stai așa un pic. Să ieșim din trigger. Ia uite ce frumos. Ce frumos arată, domne. Minunat, uite cum se văd urmele prin drumul ăsta. Mie așa îmi place foarte mult să fac drumul în Farming Simulator. Să ai așa un pic, foarte un pic, nu să fie foarte lat, să fie mai îngust. Să ai niște pământ, ăsta e și fain că are și de animale. Printră niște iarbă la mijloc și aici așa arată minunat, mie îmi place. Na bun, hai să cumpărăm și un cocoșel. Cocoșel, nu 30, că n-avem ce face cu 30 de coconași. O să ne luăm un coconaș. Coconaș. Gata. A, bun, hai să mai transportăm niște găinuțe. Ia uite ce frumos, ce-mi place aici, așa cum e multă vegetație în zona asta și îți dă senzația că ești cumva într-o pădure. Trebuie să pun mai mulți copaci.
Aici, așa, prin zona asta. Și aici trebuie să umplem de copaci. Hai că am luat semnul. E bine? La văcuțe nu m-am uitat să văd cum stă treaba. O să trească să mă uit și la ele. Dar avem timp să ne uităm. Acum, în episodul ăsta vreau să facem ceea ce ne-am propus. Să mutăm niște găini. Acum nu știu dacă mut chiar jumătate din ele. Mai vedem. Măcar, nu știu, 120 de găini să mut momentan, mai mutăm după aia pe parcurs, vedem cum facem. Hai, du-te, Kailuk. Na, explică-mă, explică-te. De ce nu vrei să mergi? Tu ai loc și nu vrei să mergi. Ai de capul meu. Explică AI-ul din jocul ăsta. Este partea mea, dar el nu vrea să plece. Come on, bitch. Mamă, că ți-odată de scoate din sărite, mă. Da, anyway, hai să mai transportăm. Na bun, hai că m-ai încărcat o tură, să avem acolo 60 de găinuțe, merem după aia, să nu o să vă simt tot cu procesul ăsta, să nu vă plictisesc. Iar o iau pe aici, mă. Ce am, mă, cu zona asta? Așa mult îmi place pe aici, încât tot pe aici așa vin. Aici sunt toate utilajele mele. Bine, și în partea aialaltă mai am celelalte care se ocupă de cosit, întors iarba, făcut fânul, balotat. Vreau să mergem să mai vindem niște miere, pentru că s-a adunat ceva miere, nu știu în partea aialaltă cum stă treaba cu producția, dar cred că și acolo am foarte mulți paleți, așa că trebuie să mergem să mai vindem. Mai facem și noi un bănuț, strângem bani. Vreau acum momentan să strâng niște bani. Și să mă gândesc așa, în ce să mai investim. S-ar putea, nu știu, așa încet să mai renunțăm la utilajele astea mai mici și să ne băgăm pe tractoare mai mari, mai potente. Bine, avem acum ăsta care e cel mai potent, plasul ăsta, cel mai potent tractor care l-am în fermă. Vedem. Mai văd ce fabrici mai sunt. Momentan vreau să le am pe astea puse în funcțiune, dar trebuie să văd, nu știu, cu 300 de zahăr cum se treaba pe acolo. Trebuie să ne mai uităm să vedem cum stă statusul. Bine, trebuie să, nu știu, are, cred că dacă nu deschizi trapa, nu vrea să funcționeze, frate. Să mutăm și avem 60 de găinuțe plus un cocoșel. Bun, hai că lăsăm, de fapt nu lăsăm aici, că o să o ducem către fermă și o să mai transport eu după aia. Hai să dăm ce remorcă, de fapt nu, luăm camionul și transportăm niște miere și mai pe acolo și până când transport eu pe domnul ăsta, îl pun din nou la treabă să-mi adune de acolo fânul. Nu vreau să treacă timpul așa și să nu facă nimic. E așa, e ora 3 și mult nu mai e până vine seara. Măcar pot să întunecă să-mi adune acolo fânul și poate îl și adun din loc să-l duc către văcuțe. Hai să vedem unde punem și noi remorca asta momentan. Oricum, ce am închiriat o soție și mai multe zile pentru că nu să-mi iei foarte mult cu ea. Și bani am. Nu-i problemă, mai mergem acum și mai vindem. Problema cu banii nu mai avem. Pe seria asta zic eu. Bine, nu avem noi un buget mare acum sau... Că poate voi vă întrebați, păi da mă, tu zici că nu mai ai probleme cu banii, dar unde-s banii, că nu ai cine știe ce bănuți. Păi nu am sumă mare, dar bani dacă vreau o fac oricând. Acum eu am posibilitatea să vând orice pe aici, pot să vând cam tot timpul, am de vândut câte ceva. Știi? Și automat când ai produse de vândut, ai bani.
că la asta se rezumă toate. Ok. Na bun, hai să mergem. Să punem asta să lucreze acolo și eu vreau să iau camionul. Să mergem să transportăm mirea și ce mai avem de transportat. Na bun, hai să-l punem pe domnul ăsta la treabă. Așa. Dăm un hășuleanu, mergem să luăm și UTB-ul ăsta. Că nu mai are mult, foarte puțin trebuie să mai întoarcă. Iar eu mă duc să-mi iau camionul ăsta minunat, uite, ăsta de aici. Ok, hai să vedem cum era. Hai să transportăm și de aici, de ce nu? Dăm un pic cu spatele. Da, oricum. Oricum avem producție și se mai spamnează aici, deci... Ah, ok. Trebuie să mă uit să văd dacă mai am îngrășământ natural, că poate nu mai am. Bun, am luat tot ce am putut. Mi-a pus chingile automat. That's very nice. Hai să ieșim și noi cu camionul. Tragem pe lata. Perfectos. Și acum merem să vindem astea. Mi-au ținut niște bănuți. Merem după aia să luăm și mierea, că și mierea avem acolo. Aoleu, stai că mă uit. O să vă arăt, o să vă arăt, numai să ajungem acolo și am să vă arăt. Vreau să vă arăt așa în timp ce merg pe drum, dar... Dacă nu s-a atent la drum... Mă lovesc. Uite, așa. O să scot capul pe fereastră. Hai, salut, domnul! Asta vreau să vă arăt. Bun. Avem 104.000 de euro. Să ne cât obține și de pe încărcătura asta. Altă viață, altă viață când transport cu camionul. Pentru că... O să transport mai mult. Ai viteză de transport. Everything is good. Altă viață. Nu tot mai căjeam noi cu remorcuțe și... Nebunii. Hai să și semnalizăm. Da. Na, ia să vedem, băi, fraților. Câți bănuți obținem noi acum. TB-ul ăsta nu l-am mai lăsat acasă, trebuie să facem să-l ducem. Oh, oh, hai că facem bonus, fain. ...35.000 plus 3.000 de euro recompensă. Superb, superb. Așa mai merge treaba. Da, bun, hai să mergem să luăm și mierea, nu știu ce mai avem pe acolo, vedem ce și cum. Aici, în zona asta, vreau să o mai extind, bineînțeles, să o mai îndrept, până încolo, încolo. Facem o pantă faină de coborâre, facem un drum și facem și, mă rog, nu pădure, punem niște copaci, știi? Să arete frumos. Uite că se pare că mai producem ceva zahăr. Mi-aș aduce mire aici să produc zahăr, dar dacă stau să calculez, nu se prea merită și... Mai bine fie cumpăr zahărul, fie... Să vedem. Poate...
nu știu, să văd cum e cu trestia asta de zahăr, că sunt foarte curios acum. Trebuie să ne și uităm la ea, că nu m-am mutat deloc. Ce demă, ce stare de creștere e. Bine, m-am mutat să-i dau îngrășăminte și tot ce a trebuit, dar nu știu exact cu stare de creștere. Ne uităm imediat și vedem ce și cum. Bun, hai că mergem să luăm mierea. Până se încarc, o să mă duc să văd de terenul ăla. Intrăm cumva aici, vedem de cât dăm cu spatele ca să ne îndreptăm. M-am cetișor că e cam mare camionul ăsta pe aici și la mine în curtea asta e un pic mai... Mă rog, hai că încărcat el singur, automat. That is good. Ah, cred că este partea cealaltă. De ce nu? Să nu mai dau cu spatele. Cred că e capabil camionul să tragă. Hai că sunt curios să văd. Capabil să ieși pe aici așa la deal. Da. Da, mă, da. Bun, face treabă bună camionașul nostru. A, uite astea de la laptele de la oițe. Da, îl mai lăsăm un pic. O luat și ceva lapte de la oi. Am trecut pe acolo, dar asta este. Am mai luat o salt. Că am lăsat autoload-ul activ. Ok. Am înțeles. Hai să mergem atunci să... vedem în partea asta alte ce avem. Măi, când te ajungi la un nivel așa mai bun cu ferma, practic ești mai mult așa, tot cu marketing, știi? Tot la piață să vinzi. Avem ceva pe aici. Ok, hai că parcă am avea ceva. Da, trebuie să vedem neapărat de... Astia, ăsta o terminat. Ăsta mai are aici. Na bun, hai să ne și uităm. Gândesc că ne uităm la terenul ăsta. Sunt foarte curios să vedem cum stă treaba. Bun. Să ne apucăm și adunat. Da, o să ne apucăm, nu-i problemă. Măi, 4 din 7. Asta... trestie de zahăr. Când e gata de recoltat, mă, trestia de zahăr? Oh, în octombrie, semna în iulie. Da, ok. Bun, am înțeles. Greul putem numai în septembrie sau octombrie să-l plantăm. Așa că avem timp suficient. E ok. Data trecută mi s-a întâmplat, știți că v-am zis acum câteva minute că, nu știu, s-a blocat pur și simplu, s-a băguit ceva pe terenul ăla, nu mai creștea. Și știți bine că am arat terenul respectiv și am pus trestie de zahăr, eu am pus niște grâu. Na, și... acum văd că e ok, cel puțin pare ok, din ce m-am uitat pe calendar și stadiul de creștere, bate cu calendarul, deci e ok. Sper că nu avem surprize neplăcute și ne putem folosi de trestia de zahăr. Uite, chiar bine că adunăm banii, pentru că o să trească să investim în niște utilaje de a recolta trestia de zahăr, neapărat. Și... banii ăștia care adunăm o să ne prindă bine. Hai să vindem și ce mai avem pe aici. Mai facem încă un bănuț. Îi punem aici la buzunar deoparte. Și pe când vine vremea de recoltat, trestia de zahăr, să facem investiții. Da, bun, hai să intrăm și noi aici la magazin frumos. Uite, maple syrup-ul, am uitat de el să-l vindem acolo. Avem problemă că o să-l vindem când ne întoarcem către fermă. Noi nu e nicio problemă. Așa un pic mai cu grijă pe aici, că un pic cam gust, cam îngust drumul. Să facem bănuț frumos, mă, de pe urma la miere. Iar.
Miere salată. 14.000. Ok. That is good, that is good. Hai să punem pe lata și noi mergem să vindem și laptele ăsta. A luat doar o sticlă din aia. Un bidon de lapte. Atât am luat momentan. Oho, perfect, perfect. Am dat foarte perfect cu spatele. Hai să mergem și la... de la supermarket. Oare avem liber? Da, hai că e liber. Ia nu țin cont, frate, că tu vrei să ieși de aici. Nu, n-au treabă. Aici eu cred că intru eu mai greu, hă? Ba nu, hai că e bine. E bine, e bine, avem intrare suficient de bună. Și de mare avem loc. Și cu camionul, parcă a fost gândită. Parcă a fost gândită. Hai să mergem să vindem și... siropul ăsta. Și apoi în episodul viitor o să vedem un pic de fabrici. O să le întreținem neapărat. Și producția de porumb oprim. Producția. Plantatul de porumb oprim. Am plantat doar acum niște porumb, că am zis că n-am plantat deloc în Farming Simulator porumb. Probabil că facem niște siliș cu el, vedem. Sau îl vindem. Nu știu, vedem. Și ne punem fai frumos pe producție de grâu. Că porumbul nu ne prea ajută. Porci n-avem acum, așa că nu ne trebuie. Și dacă aș ține porci, cred că mai degrabă aș cumpăra hrană de porci decât să o fac eu. Și... e mai bine să mergem pe grâu, orz, sorg, în general grâu, pentru că ne dă paie. Am nevoie și de paie, fabrica mea de făcut pălărioare și alte accesorii din paie. N-am mai fost pusă în producție de ceva timp bun. Și încă fabricuța asta de aici ne aducea un profit foarte frumos. Îți aduce un profit destul de mare, dar îți trebuie multe paie. Și paie, na, mai trebuie și la văcuțe până la urmă. Că mi se pare că mi s-au terminat paiele. Nu cred că mai am. Chiar nu cred că mai am. Bă, am mai făcut ceva bani frumoși, avem 166.000. Să vedem neapărat de producții. Aici probabil trebuie să mai adun măniuri, uite, chiar nu știu dacă mai am măniuri de la vaci. Dacă nu am, neapărat îmi trebuie și niște paie. Deci asta e planul, ne băgăm pe producție de grâu neapărat, numai să recoltăm cu porumb. Porumbul îl vindem dacă e să ne mai trăiască bani, dacă nu poate facem niște siliș, vedem ce și cum. Am pus pe toate terenurile, am pus doar grâu. În afară de ăla pe care am niște 300 de zahăr. Oare e murdar? Camionul. Bă, nu-i murdar, e ok, așa că nu o să-l băgăm la spălat. O să ne aducem și UTB-ul de acolo, de la raionul sau secțiunea de producție. De la secțiunea industrială, mai bine. Încă n-am un loc pentru camionașul ăsta. Bine, aș avea acolo unde-s văcuțele. Așa că lăsăm aici. O să-l ducem acolo unde-s văcuțele data viitoare. Fraților, cam atât pentru acest episod. Nu vă mai rețin pentru că deja am ajuns la jumate de oră și probabil nu poți să stați să vă uitați la tot episodul, deși aș fi recunoscător dacă ați face-o. Și data viitoare vedem un pic de producții, de sere și tot ce ține de producții pasive și fabrici. Aici din nou trebuie să ne uităm. Avem ce n-avem. De fapt avem apă, dar n-avem semințe, îngrășământ natural. Vezi tu?
Așa că trebuie să faceți să ne mai aducem și lasere și semințe, îngrășământ natural, tot ce trebuie. Trebuie să vedem de ele că altfel nu ne mai vibănuții. Și noi ne vedem data viitoare. Dacă v-a plăcut acest episod, lăsați și voi un like, dați-ne pe canal, uitați să vă abonați. Până data viitoare, toate cele bune. Bye bye!